Pero amb un accent tan fort, dialèctic. Tu știi că a fost cea mai frumoasă zi din viața mea? Ce bine ar fi să fie așa. Ba da, te rog fraza asta să nu tai. De fapt, poezia de dragoste ar trebui să fie semnată chiar de muze. Poeții să se inspire și ele să pună degetul. Tu să întinzi aripa peste versurile mele. N-am întins-o? Așa. O pană. Vreau o vâlvâire de plină? Simțeai că veneai până lângă mine și deodată un gol de aer. Ce se întâmplă? Mă gândeam la tine. Golurile de aer, nu știu ce-a fi cu ele. Așa e când zbori. Zburăm spre tine. Oricum, eu receptam fluidul. Și eu mă ghideam tot după fluid. Noi nu lucrăm decât pe bază de flux magnetic. Știi că la ecuator cântărim mai mult decât la poli? În orice caz, când suntem împreună, cântărim mai mult. Suntem două ecuatoare încolăcite. Două ecuatoare și un pol. Ca niște șerpi. De ce numai unul? Pentru unitatea contrariilor. Plus cea mai ieftină energie, nu știu dacă înțelegi. Ce zici de titlul ăsta? Ești ca o sferă de sticlă în care Dumnezeu a strecurat și un clopoțel. Când se învârtește pământul, sună clopoțelul. Tu suni. Da. Dar n-am sunetul frumos decât în sfera de sticlă. Vibrez din toată ființa. Și tu îmi culegi vibrațiile. Și mi le restitui, sărutate.